Compasiunea presupune să trezești în tine starea de omenie. Această stare ne permite să simțim apoi în mod tainic, empatic, ceea ce trăiește celălalt. Suferința care există pe această planetă, fără îndoială că pentru a ajunge cât de cât să depășim această suferință, soluția înțeleaptă este trezirea din ignoranță. Pentru că ceea ce face întotdeauna să apară suferința este ignoranța. Ea este cea care generează apoi toate formele de suferință. În felul acesta, în noi se poate trezi o stare de milă dumnezeiască și astfel din noi va izvorî, inspirat fiind de Dumnezeu, această stare de iubire copleșitoare care îi va ajuta pe ceilalți și totodată ne va transforma profund pe noi. Niciodată starea de compasiune nu rămâne fără ecou profund în ființa noastră. Încă de la o vârstă foarte fragedă, curiozitatea și deschiderea mea pentru a ști, pentru a cunoaște, pentru a citi, era imensă. În acea perioadă, posibilitățile celor care mă creșteau erau destul de reduse și în niciun caz nu aveau această deschidere să cumpăr toate cărțile pe care eu aș fi dorit să le citesc. Și obișnuiam atunci să merg la un fel de magazin sătesc care avea un colț de librărie și în acel colț eu de regulă rămâneam ore în șir și pur și simplu rămâneam și citam cărțile acolo. Și felul acesta deci îmi rezolvam această sete de a cunoaște. Cel care vindea era oarecum încântat de această curiozitate extraordinară. Pur și simplu mă tolera cu simpatie. După aceea am avut posibilitatea să merg la
biblioteca Caminului Cultural, care era în acea comună, și astfel pot să spun că devoram de cărți pe care le citam cu foarte mare atenție. Părinții și atunci la care am locuit era uimită și în prima fază îmi spunea: mai pune mâna pe carte, dar lucrurile se dau cu totul altfel, pentru că după aceea se vedea că luam premii foarte mari. Aveam încă de la o anumită vârstă conștiința unui destin de excepție. Asta era ceva foarte clar pentru mine și firesc. Și sigur că au existat chiar unele vise în care am avut chiar unele revelații de natură divină. Mi-am amintit la un moment dat de un fel de vis, să zicem așa, pentru că e mai dificil de definit altfel, în care un fel de voce care venea de pretutindeni și nicăieri mă chema și știu că în acea situație am avut un fel de revelație a prezenței lui Dumnezeu într-o formă inefabilă, pentru că știu că după aceea, revenind la starea de veche, am avut o perioadă destul de mare în care am plâns de fericire și un sentiment de regăsire a ceva măreț și etern, pe care îl simțeam atunci că continua să existe și să debordeze în ființa mea. Fusese numai pur și simplu un glas care s-a manifestat și mi-a rostit doar numele de 3 ori. Pe la 15 ani deja exersam cu asiduitate. Pot să spun că încă înainte începusem deja să citesc, chiar la bibliotecile mari din București. Și un aspect semnificativ este că îmi traduceam singur lucrările din engleză și din franceză. În perioada aceea încă nu i-a apărut Xerox-ul. Și mi făceam fișe care, sigur că la un moment dat erau foarte multe. Regret că însă ocazia perchezițiilor nenumărate pe care le-am suportat n-au mai rămas din ele nimic, din nefericire. Și sigur că căutam cu aviditate lucrări spirituale, fundamentale, care în acea perioadă erau extrem de dificile de identificat. Existau chiar la fondurile secrete ale anumitor biblioteci și trebuiau făcute eforturi titanice pentru a ajunge la ele, pentru a le consulta, și multe dintre ele chiar mi le copiam de mână. Citeam cu nesați fizică, chimie, alchimie, parapsihologie, hipnoză, psihanaliză, sexologie, medicină, și după aceea, gradat, am descoperit domeniul fascinant al spiritualității orientale, care a început deja să creeze în ființa mea o fascinație din ce în ce mai mare. Intuiam că acolo, în sfârșit, am descoperit un filon fundamental care poate să mă conducă către acel adevăr ultim. Și după aceea, pe măsură ce am început să practic, mi-am putut da seama că, într-adevăr, eram pe drumul cel bun. După aceea a fost liceul Eminescu, care este pe aici prin apropiere, pe lângă clădirea Securității, este chiar vis-a-vis de, pentru o stranie
Trebuie să recunosc că am făcut liceul și acolo și nici nu bănuiam că mai târziu o să trec strada și că o să fiu adus, arestat și că am să evadez. În adolescență am avut o stare de contemplare ideală a sexului opus. Asta a făcut ca până la o vârstă destul de mare, cam până la 21 de ani, să fiu într-o stare de, hai să zicem așa, chiar de asceză. Pentru mine era un fel de firesc al unei anumite cumințenii care se manifesta și care chiar, trebuie să recunosc că în anumite situații puțin o uimea și o speria pe mama mea, care, văzând cât eram de retras și descuvântat în studiu, adeseori încerca, că de altfel orice părinte normal, să spună: dar mai lasă cărțile, du-te, prietenește-te, fii normal, ce o să stai toată viața, să fii un puznic. Însă, sigur, din punctul ei de vedere, era chiar excesivă această, deci, pasiunea mea pentru cunoaștere. Și pe această linie, sigur că am avut șansa de a mă modela singur și, descoperind aceste domenii fascinante ale sistemului yoga, am putut deja să am o nouă viziune asupra ființei umane și chiar asupra mea însă. Ceva lăuntric mă făcea să intuiesc că toate acele lucruri sunt realizabile. Pentru că pentru mulți oameni, poate atunci când ei citesc, își pun problema: poate nu există, dar știu eu dacă chiar o fi. La mine însă acest aspect era altfel. Deja presimțeam că acele lucruri sunt reale. Și aceasta mă făcea, deci, să am un fel de așteptare creatoare în care să studiez și să spun: da, acum mă pregătesc teoretic și după aceea sunt convins că la un moment dat aceste aspecte despre care acum citesc o să pot să le verific chiar și eu personal. Faptul că am intrat în contact cu Heliade, eu nefiind la curent cu teoria de aceea, că de fapt toată corespondența e cenzurată, a însemnat de fapt și intrarea mea pe lista suspecților de la securitate. Și la un moment dat, deci cam prin 1971, pot să spun că am avut acasă prima percheziție, în care, sigur, motivul invocat era efectiv năucitor. Se spunea că se caută niște arme care au fost furate dintr-un depozit, care era ceva, aproape o invenție pentru mine. Dar cert este că la plecare, cei 3 securiști care au perchiziționat cu atenție casa îmi luau toate cărțile, toate caietele cu însemnări, toată corespondența, și nu presupusele arme care nici măcar nu existau. Cam în 71 am început să pretau de ele. Erau cam 14 ele. Făceam asta în cadrul unui curs de, așa zis, gimnastică psihosomatică yoga, care funcționa la Casa de Cultură a sectorului 5. Era chiar foarte aproape de strada Mântuleasă. Că la un moment dat, când noi porneam cursurile, ne-am hotărât să punem mai multe afișe cu privire la acest curs de yoga. Organele de securitate, care erau foarte active atunci, au sezizat această acțiunea noastră și mi-amintesc că le-au blocat complet telefonul și chiar le-au anulat numărul de telefon. Din 82, de când s-au suspendat cursurile, trebuie să recunosc că eu am continuat și am ținut cursul de yoga în integritate. Deși de toate aceste cursuri fuseseră formal desfințate, eu totuși continuam să mă văd la domiciliu, la
5 persoane de încredere cu peste 170 de oameni care făceau în continuare în ilegalitate yoga. Această activitate a mea s-a continuat până în 1984, prin aprilie. În 17 aprilie eram 17 oameni într-o anumită casă și am fost arestat și dus la circa 17. Urmăreau să mă acuze de complot împotriva vieții lui Ceaușescu. Ei chiar urmăreau să dea această turnură politicesc pentru că aveau niște mărturii, printre care una dintre ele suna la modul că, într-un anumit context, eu am vorbit cu mai multe persoane și le-am spus că vom alcătui o grupă de yoghini care, prin mijloace paranormale, vor acționa la distanță și vor omorâ pe Ceaușescu. Și în acea împletire de interese, printre care și această paranoidă mascaradă că ei au salvat viața tovarășului și vor primi grade, și eu eram declarat o persoană extrem de periculoasă, pentru că în viziunea lor, deci eram mai periculos chiar decât un criminal de rând care ar fi venit cu o bombă sau cu un pistol, pentru că aș fi acționat într-o manieră care nu putea fi contracarată. Va fi închis la penitenciarul Mărgineni, regim de detenție cu lanțuri. Se va lua în vedere supravegherea foarte atentă a deținutului. A evadat din arestul securității statului. Sunt, din câte știu, singurul din țară care a făcut închisoare pentru yoga, fiind încarcerat cu lanțuri groase la picioare, la oaltă cu cei mai periculoși criminali din România. Cetățeanul Bipolaru Gregorian va fi internat la sanatoriu Poiana Mare cu diagnostic delir politic. Se va ține sub observație până la noi ordine. Blocul acesta este 0. Deci secție penală, articolul 114 cod penal. Deci infracțiunii care s-au comis. Deci supraveghere, închiși. Sunt aproape terorizați. Deci nu le se acordă tratament, mâncare ca lumea cum este. Păi numai astea, că nu vă dă dreptul. Deci drepturile omului, unde sunt? Drepturile omului, unde sunt? Mâncare, dacă o vedeți, păi nici porcii nu o mănâncă. Deci nici porcii nu poate să mănânce. Deci a făcut o faptă sau astea. Da? De ce trebuie bătut sau chinuit sau injectat? Sau astea? De ce trebuie judecat a doua oară?
Dacă a făcut o faptă sau asta, nu? De ce trebuie judecat a doua oară? E bolnav sau asta, îi se aplică tratamentul, da? Dar nu-l bagi tu cu lanțul sau cu fiare sau să-l bagi în izolare. Important să ne dăm seama că atunci când nu iubim, de fapt, aceasta ne face să murim cu anticipație. Ființa care nu iubește este o ființă închistată, plină de egoism, și aceasta o face să aibă o imensă lipsă, pe care chiar dacă ea o maschează, această lipsă totuși există. Iar sufletul acelei ființe este mort. Ceea ce sunteți voi, cu toții, sau fiecare, am fost și eu. Ceea ce sunt eu acum, mai devreme sau mai târziu, veți fi inevitabil și voi. La o conferință, un înțelept vorbea despre o anumită temă. Într-un anumit moment, cineva din sală se ridică și îi spune: domnule, toate bune și frumoase, dar mie vreau să-mi spui precis, ai atins samadhi sau nu ai atins? Da, clar și precis să-mi spui. La care respectivul înțelept a spus: dacă aș spune că da, am atins, jumătate din oamenii din sală s-a ridicat scârbit și ar pleca spunând ce lăudăros. Dacă a spune nu am atins, cealaltă jumătate s-a ridicat și ar pleca spunând: păi ce mai bine să ne ținem nouă lecție.
În așa zisa încheiere, aș putea spune că în eternitate nu poate să existe sfârșit.